Ești departe de țară și vrei să le dăruiești celor dragi un mărțișor împletit din cuvinte alese? TV Moldova Internațional îți propune o soluție rapidă și te îndeamnă să expedezi mesaje video sau text pe adresa tvminternațional@gmail.com. De asemenea, putem fi contactați prin intermediul Skype. ID-ul nostru este TVM Internațional. Iar dacă dorești să expedezi un SMS de peste hotare, o poți face cu ușurință la numărul afișat pe ecran. Nu ezita să fii mai aproape de țară și de cei pe care îi iubești. Fii parte a proiectului televizat Un mărțișor pentru cei dragi, de la 1 la 6 martie, începând cu ora 17:10, ora Moldovei. Nici lună, nici soare, nici stele nu este mai frumoasă și mai lină ca tine, mama mea, scumpă. Te iubesc! Bună ziua, vă zic la toți cei dragi de acasă, aș vrea să felicit cu sosirea primăverii și cu sărbătoarea Mărțișorului. Prin intermediul televiziunii Moldova Internațională le doresc multă sănătate, multă căldură de la copii și de la cei apropiați. Bye, bye! Mulțumesc echipei Moldova Internațional că ne oferă această șansă să ne felicităm părinții și apropiații prin intermediul dumnealor și cu această ocazie vă dăruim un mărțișor din Londra.